E rău cu rău, dar și mai rău e fără rău. Și cum românii au fost obișnuiți cu răul, orice bine e privit cu suspiciune, ca un rău. Mulțumim, nu! Nu, dacă e ceva, vă zicem. Vă rog să nu ezitați! Uite brânză. Uite-mi niște brânză. Să luăm brânză. Tele mea sau de oaie? Păi, să luăm de oaie? Sau tele mea de vacă? Să luăm de vacă atunci. De vacă. Ați făcut o alegere excepțională. Brânzica asta e de-a dreptul savuroasă. Ce să mai... Mulțumim frumos, dar nu cred că e nevoie de ajutor. Dacă aveam nevoie de ajutor, vă ziceam. Vă ziceam noi. Cer scuze, încercam doar să mă fac utilă. Mulțumim. Mulțumim, sunteți foarte amabile. Cer scuze din nou, da. Mulțumim, mulțumim. Spor la cumpărături. Mulțumim. Ce mă enervează. Da. Auzi, să luăm și niște cașcaval? Da. Nu știu, mă. Mai faci tu un sandwich la serviciu. Dar nu prea mă omor cu cașcavalul. Ei, nu te omor, te omor. Bine, hai să luăm niște cașcaval. Dacă aș ști că nu vă deranjează, v-aș recomanda cașcavalul afumat. Dar cum știu că vă deranjează, nu vă mai recomand nimic. Mulțumim, excelent, să nu ne mai recomandați nimic. Hai să mergem, că-i cărcavul. Nu vă supărați. Mă, mă, stați un pic. 5 aici ce să fie 2. Bună ziua! Nu vă supărați. Ce e? Aveți o colegă, o vânzătoare, care pur și simplu ne-a terminat nervos. Așa și? Păi, nu știu, nu mi se pare normal. Ne sufocă cu amabilitatea, nu mai... Exact. Nu e normal să ne sufocă așa. Așa și? Păi, stimată doamnă, capitalism, înțelegem și noi, dar prea multă amabilitate strică. Exact, până când? Păi... Să intră așa în sufletul dumneavoastră. Exact. Da, asta vreau să zic și eu. Cum? Auzi, domnule, de care treabă, nu mă interesează că o colegă se poartă într-un fel sau domnule, nu vă place, nu mai veniți. Vă convine, plecați și cu asta basta. Deci dacă nu cumpărați ceva, oricum eliberați, poate vine altcineva. Hai! În sfârșit cineva în magazinul ăsta se poartă normal. Mulțumim! Mulțumim frumos! Da, știți, nu vrem să vă mai reținem. Cine știe, poate aveți o treabă. Sigur. Și noi vă reținem. Da. Dacă ar fi toată lumea ca dumneavoastră... Hey. Hai să mergem. Hai. Mulțumim. Bună ziua. Mulțumim. Alo, Coșu. Ah. Coșu. Dar unde să-l pun? Dați-mi-l încoace. Mulțumim. Că în România nu se muncește ca în Japonia, o știe toată lumea. Dar dacă eram în Japonia, nici noi n-am fi putut să vă arătăm aceste imagini. O fi bine, mă, Sandele. Nu știu, mă, Viorele. Nu știu. Șeful? A? E bine? Șeful, e bine? Șeful, e bine? Păi nu e bine, bă! Băgămești, trebuia invers. Nu e bine, bă, băgămești, trebuia invers. Nu e bine, bă, băgămești, trebuia invers. Cum invers?
vezi? Cum invers, șef? Invers! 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 Așa, șef? Așa, șef? Așa, șef? Așa! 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 Așa e bine, șef. Așa e bine, șef. Așa e bine, șef. Păi nu e bine, bă, Băgămeș, era mai bine înainte. Nu e bine, bă, Băgămeș, era mai bine înainte. Păi nu e bine, bă, Băgămeș, era mai bine înainte. Acu e bine, șeful. Acu e bine, șeful. Acu e bine, șef. Păi acu e bine, da, dar nu-mi place de la mic, că e dezorganizat. Are nevoie de un șef. Acu e bine, mă, da, dar nu-mi place de la mic, că e dezorganizat, are nevoie de un șef. Da, acu e bine, mă, da. Da, Sândele, nu-mi place de tine, ești cam dezorganizat. Ai nevoie de un șef. Viorele, dă mâine șeful lui Sândel. Dă mâine, mă! Există sute de mall-uri în România și mii de săli de cinema unde se duc zeci de mii de iubitori de film. Dacă aveți noroc, nu nimeriți unde e angajat el. Mă rog, vreau și eu două bilete, vă rog, la ăsta care e la și 30 de minute. Păi e și 35. Da, știu, dar dați-ne și nouă două bilete. Păi nu se mai poate, păi nu se poate. Păi ăla a început la și 30, au început reclamele. Nu pot să vă dau bilete pentru un film care a început să nu vedeți reclamele, nu se poate. Dar pe noi nu ne interesează reclamele. Nu se poate, doamnă. Domnișoară. Mă rog, nu mă așteptam la vârsta dumneavoastră, dar tot nu se poate. Deci te rog frumos, explică-mi de ce nu se poate. Păi cum să vă vând bilete? Dacă faceți dumneavoastră o plângere pentru că n-ați văzut un film, păi eu v-am vândut un bilet întreg și dumneavoastră n-ați văzut reclamele, păi ce să fac? Să pun reclamele la sfârșit ca să le vedeți și dumneavoastră, ca să n-am plângeri, să n-am probleme? Păi nu se poate, domnule. Păi cum să fac plângere? Nu mă interesează reclamele, n-am de ce să fac plângere. Dar nu se poate, n-auz că nu se poate, deci nu se poate, domnule, n-am. Bine, atunci dă-ne la altul, că n-am venit aici degeaba. Păi la ce film? Nu știu. A, uite la ăla, că da, l-am văzut. Dați-ne la ăla de sus. Da, ăla e interzis sub 12 ani. Așa și? Așa și ce? Dați-mi un buletin, un certificat de naștere ca să văd, altfel nu se poate. Domnule, dar arătăm noi de 12 ani. Domnișoară, sau mă rog, doamne, Duduie, eu sunt aici să vând bilete, nu să fac speculații ce vârstă aveți dumneavoastră, nu mă interesează. Deci nu se poate. Nu, dar e absurd. Chiar crezi că n-avem 12 ani sau cum? Cum să fie absurd, domnule? Dacă ai o boală de-aia degenerativă care te face să îmbătrânești prematur sau ați luat hormon de-aia prea mult sau cine știe, nu știu, nu mă interesează. Fără buletin nu se poate, nu mă interesează. Bine, dă-ne la thriller ăla de acolo. Hai, dă-ne două bilete la thriller. Ăla este un film foarte bun, se poate. Cum să nu se poate? Da, asta l-am și văzut de două ori, să știți că e foarte interesant ce mi s-a părut. Mi-e extraordinar în filmul ăsta este că eroul moare la sfârșit și îți dai seama la chiar la final că și polițistul și criminalul sunt aceeași persoană. Mi s-a părut ceva extraordinar, nu aștepta la chestia asta. Foarte tare. Se poate, sigur, vă dau. Da, mulțumesc că ne-ai stricat bucuria de a-l vedea, așa că nu ne mai da bilete, da? Asta parcă e o chestie de stricat chestii. Auzi, știi ceva? Dă-ne două bilete la un film pe care vrei să-l vedem, doar ca să scăpăm de tine, te rog frumos! Păi avem un documentar extraordinar despre reparat frigidere. Ăla-i! Este extrem de mișto. Ăla-i! Dă-ne două. Poftiți. 50 de lei. Și 50 de lei. Păi se poate? Păi nu se poate. E așa de bun filmul ăsta de sala plină? Din câte am auzit eu, e cel mai plictisitor film din tot universul ăsta. Și atunci, de ce nu v-ați dus la altul? Știți că n-am încercat? Toți am încercat. Numai că tipul ăla de vinde bilete... Și m-a lăsat să plătesc suculețul, fata. Fata, ce nesimțit, da? Fata, super nesimțit, îți spun. T-ai văzut, fata? T-ai văzut? Fata, am văzut. Aula, fata. Atât cu fata. Mă trebuie să cred.
fată, nu mai pot, mi s-au muiat genunchi, fată. Fata! Fata, mie îmi trebuie buzițele, fată! Fata, cred că îmi pierd mințile, fată! Fata, mi-am pierdut deja, fată, eu m-am îndrăgostit! Fata, și m-am îndrăgostit rău de tot! Ai, fată, fată, tu vezi, fată, ce drăguț e! Auzi, fata? Tu vezi, fata, ce pătrățele are pe abdomen? Fata! Fata, tu ai văzut, fata, ce chiloțe are? Fata! Fata, spuma laptelui! Ai, fata, de albul cel mai alb! Albul cel mai dal! Ai, fata, mi se poate și ceva, fata! Fata, tu ai văzut, fata, ce inteligent e! A, fata, inteligent rău de tot, fata! Fata, e încruntat! Fata, se vede după concentrare, da, fata! Da, normal, că oamenii încruntați sunt inteligenți, fata! Da, fata, și invers, fata, și oamenii inteligenți sunt încruntați! Fata! Fata! Fata, eu... Fata, eu cred că o să mă mări cu el. Fata, nu, și eu vreau să mă mări cu el. Hai, fata, cum să te măriți tu cu el? Fata, m-am îndrăgostit prima, fata. Atunci m-am îndrăgostit prima. Cum fata de aici, fata, că se întorc, m-am îndrăgostit prima. Nu, fata, eu vreau să-i fac copii, fata, vreau să-i spăl șezetuțele lui și ghiloția albine. Da, fata, și eu vreau la fel, fata. Hai, fata, că nu vreau să fie alb și mai alb. Ba, da, fata, albul și mai dalb. Auzi, fata? A, fata. Fata, dacă mi-l lași mie. Așa. Fata, îți împrumut rochile mele mișto odată. Da, o singură dată. Bine, fata, ți-l las. Mulțumesc, fata! Oricum, fata, să știi că o să fii domnișoară de onoare la anul ta, da, mea, fata? Mm-hmm. Super, fata! Da, fata! Ce îngeraș, fata! Ce face, fetele? Singurele, singurele? A, nu, fata, eu sunt singură, că ea e cu logodnicul. A, serios? Și unde e logodnicul? Cum, fata, unde e logodnicul? Cum, unde e logodnicul? Bă, fata, că e aici! E, beha! E beha, fata! Ce beha, e beha? Beha, mi-e logodnicul tău, ai nebunit. Da, fata! Da, fata, ce? Cum a dat de Beha, fotbalistul? Fata! Cum, fata? Care-i surat cu oaia de la Spice Girls? Pe ăla e, David Beha, un surat cu Victoria, aia că te-ți varză la cap. V-am văzut așa, zic că sunteți mai destupate, dar vai de capul vostru. Fata, nu pot să cred că e de Beha, mă, lacu. Aolo, e surat, fata! Nu poți să crezi, fata, ce porc ai fost! Cum, fata, s-a găsit așa fete inocente de pe stradă și se profite naivitatea lor? Fata, și când te gândești că era gata să spele chiloții șosetele, fata! Fata, ce mai m-ai mințit? Fata, ești un nesimțit, fata! Ce mai m-ai durut? Să pleci, fata, din fața mea! Lasă-l, fata, să plece de aici! Fata, să mergem noi, fata, mai bine! Ia, hai, fata, să mergem noi! Hai, fata, să mergem, fata! Ia, stai, fata, să-i spun două vorbe, să-ți mai spun! Mi-ai distrus, fata, fericirea, să nu te mai văd! Adio și n-am cuvinte! Adio, fata! Chiloțarule! Pune, fata, ce m-a fost de chiloții aia, murdari! Orice femeie are nevoi. Vrăjitoarele noastre sunt și ele femei, prin urmare, au și ele nevoi. Bună ziua, domnul doctor! Azi bună ziua! Să fii sănătos! Vă pot ajuta cu ceva? Păi nu ești matale, doctor ginecolog? Ba da! Exact, de ginecolog avem nevoi! Ca de aer avem! Da, pentru ce aveți nevoie? Pentru ca să ne consultezi! Da. Deci? Unde ne dezbrăcăm? Stop, opriți-vă. Știți, tocmai mi-am dat seama că s-a terminat programul și trebuie să plec acasă. Ce ai, măi, nene, mă, că ai înțăpăcit, e 8 dimineață? Păi da, e 8 dimineața, am lucrat de noapte și acum mă duc acasă să mă odihnesc. Îmi pare rău. Bine, lăsă, poți să te duci. Noi te așteptăm aici, spazi. Nu ne grăbim deloc. Așa. Păi trebuie să închid ușa. Păi lasă-ne acea încuine pe dinăuntru, nu ne deranjeați. Așa, eu sunt șcamă cu iată la stomac, așa te așteptăm aici. A, știți că chiar nu se poate, adică trebuie să încui și nu puteți să rămâne înăuntru. Ăsta vrea să strice aia. Măi, nene, tu vrei să ne strici dehontologia aia, nu te rucine? Poftim? Da, dehontologia și jurăm întâlnă Socrat. Alu Hipocrate? Aici cu cârlate să stai, ce faci cu noi? Nu. Păi n-ai voie! Păi n-ai voie să-ți bagi joc de pacienți, măi, nene, nu poți să-i refuzi. Și nu se discrimineze, așa e, deci? Unde ne dezbrăcăm? Stop, nu, vă rog, opriți-vă, vreau să vă spun ceva, dar să nu vă supărați. Eu nu mai sunt medic. Da?
Cum, băi, nene, nu mai ești medic din vești că ești îmbrăcat de sus până jos în ginecolog? Da, dar nu mai sunt. Cum adică, trad? De când nu mai ești? De acum, gata, îmi dau demisia, îmi pare rău. Nu pot lucra așa. Îți dai demisia? Ia închide UCF! Da, nu, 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 Ia vezi. Aoleu, ce bun. Păi nu putem, domnul doctor, să te lăsăm așa. Să te lăsăm să spui serviciu chiar aceea? Să dai cu picioare la o carieră frumoasă. Să refuzi pacienții, nu-i frumos, nu-i frumos. Unde ne dezbrăcăm? Șocul ea. Nu, vă rog, vă rog. Păi ia, păi. Aoleu, ce miroase. Deche, domnul deche, domnul de microfon. Numele. Mihai Eminescu. Ce coincidență, și pe mine mă cheamă tot Mihai. Mă rog, Mihaiță. Mihaiță și mai cum? A, nu mi-amintesc. Mai întreabă-mă după ce mă trezesc. Profesia? Poet. Poet național. Poetul național. Bețivane norocit. Așa îmi zice nevastă mea, bețivane norocit. Femei pe care le admirați? Veronica Micle, Veronica, Ica, Icuța, Icuțica, Moțănica, Moțățica, mi-a unica mea frumoasă. Nevastă mea, dacă admir pe alta, iar doamnă la ghină. Așa e Bamuțeanca, dar să nu spuneți nevastă mea. Îmi plac astea, o să omor, așa, malajecile astea, dragoanșile astea, o gura mare, așa. Mâncarea preferată? Mâncare? N-am mai mâncat de 3 zile. Nici nu mai știu. La ce folosește mâncarea? Aia a făcut-o de nevastă mea. Uite, faci niște sarmale. Uai, faci niște... Mergi după aia o țuică. Știi cum te unge? Băutura preferată? Veninul, o travă. Aș vrea să beau și să mor în liniștea serii. Să mă îngropați la marginea mării. N-aveți cumva niște venin? Să beau puțin ca să mă alin? Toată băutura e bună dacă te ia de cap. Toată apă. Apă să nu-mi dai că o iau pe câmpii. Mă duc, fac șoc anafilactic șoc de la apă fac. Trei cuvinte care te definesc. Nefericire, dragoste, romantism. Sete. Poetul preferat. Se simplu, ăla Eminescu. Ăla în vadul pe repede scurgă. Și voi dau în cale. Au și umbra plopilor umezi. Doinesc eterna jale. Ăla-i Coșbuc. Eminescu. Nu, e Coșbuc. Eminescu. Nu, e Coșbuc. Eminescu. Nu, e Coșbuc. Eminescu. Omule, Eminescu sunt eu. Așa, și? Nu eu am scris versurile alea, mă crezi? Tu le scrii, mă, nu mai știi, bieții, mă. Tu le scrii, crezi că eu știu tot ce am făcut, eu mai știu. Tu le scrii, zic eu sigur că tu le scrii. Bine, cum spui tu? Poeta preferată? Veronica Micle, frumoasa mea. Bahmuțeanc. Nu e poetă. Chiar nu e, cum e? E poetă toată ziua, se vede pe ea. Bine, e. Un cuvânt pentru celălalt. Vreme trece, vreme vine, toate-s vechi și nouă toate. Ce e rău și ce e bine, tu te întreabă și socoate. Nu spera și nu ai teamă, ce e val, ca valul trece. A, să e Coșbuc. Nu, eu. Nu, e Coșbuc. Nu, eu. E Coșbuc. Nu, eu. E Coșbuc. Bine, cum spui tu? Adresează-i și tu o vorbă. Auzi, prietene, nu vrei să mergem la... E una la gara acolo, să mergem împreună la o bericică. Să-ți explică cum e cu Coșbuc și cu Eminescu. La vin, da. Aș bea un vin. N-ai auzit, analfabetule? Ești în alt secol, tâmpitule. Scuză-mă. Liber!
scuze. Invers. Invers. Invers! Invers! Uite, tot ai văzut ce chiloțe are? Uite, albi, albi, albi! Uite, tot ai văzut, uite ce chiloțe are? Da, uite, uite, albi, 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 albi! Uite, ca porumbelul păcii! Spumă laptele! Uite, un alb din cel mai alb lapte! Să completez oracul. Domnule, dar arătăm noi de 12 ani. Domnișoară, sau mă rog, doamnă, Duduie, eu sunt aici să vând bilete, nu să fac speculații ce vârstă aveți dumneavoastră, nu mă interesează. Deci nu se poate. Da, de contologia să zi rământ în Socrate. Al lui Hipocrate? Aici cu cârlate-i să stau, ce faci cu noi?